Moro nu uită niciodată de lucrurile importante din viața lui, indiferent cât este de ocupat. Am plinit 17 ani de relație cu soția mea. Wow, mulțumesc, doamnește. Mersi. Mulțumesc. Avem fete, 8 anișori. Mulțumesc. 17 ani, frate, 17 ani. O viață de om. Vreau să mulțumesc Dumnezeu pentru soția, pentru ce femeie mi-a dat mie. Mi-a fost mie hrăzită pe pământul ăsta. Și în mare parte, datorită ei, sunt în momentul de față unde sunt eu. Eu am avut noroc că mă ierta femeia, că dacă nu era ea... Ea a ținut tot familia, ea m-a ținut pe linia de echilibru. Așa, așa. Și la mine la fel. Luam razna, bro, că tu ei și ce ușură ei. Ne-am acomodat foarte bine în fermă. Părerea mea este că după câteva ore deja petrecute în fermă, ne-am simțit ca și cum am fi fost aici de nu știu când. Dacă e să am un respect de o femeie, primul lucru este soția mea, după o pun pe mama, fii atent ce spun, pentru că femeia asta a făcut atâtea chestii pentru mine. După atâția ani de zile, am rămas împreună și sper să rămânem împreună toată viața noastră. Crede-mă, bro, eu sunt norocos. Da. Și n-am să o las niciodată în viața mea. Bravo. Mi-a dat multe lecții femeia asta. Mi-e dor de soția mea, știi, și... Și tot timpul când îmi spune așa, bravo, că la emisiune tot timpul spune că ți-e dor de mine. Dacă nu ești acasă, își mă mai bagi în seamă, știi? Și are dreptate, știi? Când sunt la emisiune, unde ți-e gândul? La cine? Pe cine iubești? La cine ți-e cel mai drag? Știi?